Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit! Despre tematica transnistreană s-a vorbit încă de la proclamarea independenței Republicii Moldova și până astăzi se vor face 33 de ani. Cu mici excepții a fost în centrul atenției această soluționare transnistreană. Despre nivelul de informare și înțelegere acestui dosar transnistrean, ne-am propus astăzi să discutăm cu vicepremierul pentru reintegrare, domnul Oleg Serebrean. Mulțumim mult că ați găsit timp să veniți la emisiunea noastră. Vă mulțumesc pentru invitație. O să încep cu câteva declarații pe care le fac liderii din stânga Nistrului, cei de la Tiraspol. Negociatorul de la Tiraspol, așa zisul negociator, Vitali Ignatiev, a declarat recent pentru un post de televiziune din Federația Rusă că Transnistria, citez, nu a fost niciodată în Moldova, nu a făcut parte din Moldova și că Moldova acționează pe parcursul acestor ani, adică peste 30 de ani și mai mult, cu rea credință față de această regiune. Mai devreme și liderul de la Tiraspol, domnul Krasnoselski, enunțase o altă declarație separatistă prin care a cerut autorităților de la Chișinău să recunoască, așa zisa RMN, care potrivit lui în acest an împlinește 100 de ani. Ați reacționat și ați avertizat autoritățile din stânga Nistrului să manifeste mai multă prudență și înțelegere. Ce ați înțeles dumneavoastră după acest avertisment pe care l-ați transmis autorităților de peste Nistru? Bine, e un fel de echilibristică istorico-juridică cu care operează cei de la Tiraspol. Teza nu este nouă, legată de parcursul istoric al regiunii din stânga Nistrului și relația cu Chișinăul. Teza esențială este că regiunea transnistreană n-a făcut vreodată parte din Principatul Moldovei și din România respectiv și că ulterior nu regiunea transnistreană a fost alipită Basarabiei pentru crearea RSS moldovenești, ci viceversa, Basarabia alipită RSS moldovenești, adică regiunii transnistrene și creată RSS moldovenească, la 2 august 1940. Respectiv, prin decizia, inclusiv declarația de independență, dar mai ales decizia din 1989 care condamnă consecințele pactului Molotov-Ribbentrop, teza lor este că noi ca și cum ne-am dezis de stânga Nistrului pentru că am trasat hotarul așa cum era până la pactul Molotov-Ribbentrop. Deci, după cum am zis, e un fel de acrobație istorico-juridică. Acum sunt la moment ca să fie puse în discuție. Bine, este o justificare a așa zisei statalități nistrene, nu transnistrene, nistrene, cum spun ei. Dar teza nu ține, bineînțeles, din cauza că așa zisa entitate transnistreană azi cuprinde o parte importantă, și anume al patrulea cămărime oraș al țării, orașul Tighina, dar nu ține și din alte motive. RSS moldovenească în hotarele în care a existat a fost recunoscută pe plan internațional ca și Republica Moldova. Noi trăim într-o lume post-Helsinki, 1975, care stabilește foarte clar hotarele. Care sunt hotarele. Condamnarea pactului Ribbentrop-Molotov a avut și are în mare parte și o dimensiune morală, politică de altă natură. Deci nimeni n-a dorit prin acele declarații cumva să transmită mesajul că hotarul este pus pe Nistru. Da, deci acest gen de declarații și acest gen de argumentare istorică a necesității creării unei statalități, așa zise, independente în partea stânga a Nistrului sau, mă rog, în Valea Nistrului, s-au întețit mai cu seamă, așa cum observați și dumneavoastră acum.
Eu cred că dar ele nu sunt întâmplătoare, pentru că pe aceste argumente, într-un fel, își justifică războiul și Federația Rusă, făcând trimitere la argumentele istorice, argumentele istorice au servit întotdeauna ca temei pentru mișcări redentiste sau pentru recroiri de hotare, pământul care mi-aparține, o teză istorică veche, cu ea s-a operat și înainte de primul război mondial și înainte de cel de-al doilea război mondial, se operează și acum. Așa cum am zis, noi trăim într-o lume post-Helsinki, Republica Moldova este parte a OSCE-ului ca și toate țările din Europa. Ceea ce s-a decis în 1975 este inviolabilitatea hotarelor și Republica Moldova nu e dispusă să-și revizuiască aceste hotare. Eu urmăresc cu mare interes declarațiile pe care le faceți dumneavoastră cu diferite ocazii și spuneți și insistați pe ideea că e bine să fie rezolvate problemele social-economice ca după asta să se ajungă și la o soluționare politică a problemei transnistrene. Totuși, aveți încredere că dialogul pe care îl purtați cu cei de la Tiraspol e unul constructiv și că puteți să vă bizuiți pe ceea ce vă spun interlocutorii? Bine, uneori da, alteori nu. Palierele dialogului sunt foarte, foarte diferite. Este partea mai vizibilă, partea mai puțin vizibilă, corespondență, convorbirile care sunt zilnice, pentru că lucrurile nu se rezumă doar la întâlnirile formale deseori, 1 plus 1 sau grupurile de lucru. Este o comunicare permanentă pe chestiuni care multora ar putea să li se pară minore și care nu sunt în realitate minore pentru oamenii care sunt vizați de ele, fie că e vorba de anumiți deținuți, fie că este vorba de anumiți fermieri, fie că este vorba de anumite transporturi care sunt stopate, de o problemă apărută la o școală, de da, lucruri care necesită probleme cotidiene, o soluționare care necesită o soluționare, o intervenție rapidă în acel moment. Deci da, deseori discuțiile se rezumă la acest tip de negocieri pe parcursul zilei. Ele dau rezultate, deci firește că atunci când e nevoie de o astfel de intervenție, de regulă se ajunge la un compromis. Dar nu se ajunge la compromis, din păcate, pe lucrurile mai strategice, mai mari. Dialogul este în mare parte blocat. Și e blocat nu de azi, dar semnele blocajului persistă și după mine se intensifică. Anul trecut a fost un an cu foarte puține întrevederi oficiale între negociatorii șefi de la Chișinău și Tiraspol și un număr foarte redus de grupuri de lucru, dar asta nu este cel mai negativ aspect. Cel mai negativ aspect este faptul că nu s-a ajuns la înțelegeri pe baza acestor întrevederi sau în urma acestor întrevederi. Despre formatul de negocieri 5 plus 2 ați vorbit mult, ați răspuns la numeroase întrebări și s-a avansat ideea că este unul nefuncțional, mai ales că două state se află în război, Rusia-Ucraina, care au statut de mediatori în procesul de negocieri. Admiteți că ar putea să se revină la acest format de negocieri? Cel puțin două voci, Tiraspolul și Moscova, insistă ca să fie reluat acest mecanism. Orice formulă de negocieri serioasă, format care ar implica mai mult sau mai puțin o veche geometrie la care am apelat până acum, poate fi trezit, reanimat cumva doar în cazul în care se normalizează relațiile dintre Kiev și Moscova. Asta este condiția de bază esențială. Și unii spun că și în următorii 100 de ani n-ar putea să existe o relație bună între cele două capitale, Kiev și Moscova. Nu putem ști niciodată prognozele, aceste pronosticuri. Da, e foarte greu de spus. Noi reieșim din ceea ce avem la zi, nu din ceea ce se poate. Să fie modificat acest mecanism de negocieri e cu putință sau e? Să zicem că crearea unor platforme adiționale de dialog ar fi necesare.
nu știu în ce măsură putem acum recroi un format de negocieri nou și ce ar da acest format de negocieri în condițiile în care sunt atâtea necunoscute în zonă, în regiune, în care nu există certitudinea că Tiraspolul va merge prea mult în întâmpinarea solicitărilor noastre. Deci foarte mult depinde în prezent de două lucruri, mai mult decât formatul de negocieri propriu-zis. Dar unde e poziționată această regiune transnistreană în războiul Rusiei împotriva Ucrainei? Bine, din declarațiile lor nu transpare o poziționare foarte hotărâtă, mă rog să zic, prorusească, din declarațiile oficiale. Tiraspolul evită să se poziționeze cumva, încercând iarăși cumva o acrobație între Kiev, Moscova, Chișinău. Cert este că... Și credeți că cei de la Kiev nu observă acrobație? Nu știu ce observă cei de la Kiev, o să întrebați pe ei. Ceea ce putem noi cu certitudine să spunem este că Tiraspolul cert nu vrea, sau cel puțin o parte a așa zisei administrației de la Tiraspol, nu vrea să fie implicată în acest conflict. O parte ce ne-ar însemna? Cei care reprezintă mediul de afaceri, dar nu cei care... Bine, mediul de afaceri, vorbesc de așa zisă administrație. Sunt reprezentanții politicului? Mai curând, o parte din reprezentanții politicului. Deci eu nu cred că este univocă poziția Tiraspolului față de... Tiraspolului, mă refer la așa zisă administrație. Mediul de afaceri, cu certitudine, cred că nu este în favoarea războiului și populația de asemenea. Nici pe malul drept, nici pe malul stâng. N-am întâlnit pe nimeni pe malul stâng să spună că vrea foarte mult implicarea regiunii în război. Noi ne amintim foarte bine despre starea de spirit în regiune în primele zile ale războiului, de faptul că mulți oameni, tineri în special, au părăsit regiunea de teama implicării în războiul regiunii sau înrolărilor în armata rusă sau în așa zisa armată transnistreană. Pericolul pare să fi trecut, deși, din păcate, situația rămâne destul de complicată și cu foarte multe semne de întrebare încă. Dar atunci când autoritățile de la Tiraspol spun că fac adresări numeroase către conducerea de la Kremlin să fie protejați, să fie apărați, cum ar trebui să reacționeze Chișinăul? Și ei motivează că ar exista anumite presiuni care îi dezavantajează și s-au referit la taxa pe valoare adăugată. Nu, taxa pe valoare adăugată nu a fost introdusă. Sigur că există speculații la acest capitol și temeri că Chișinăul, următorul pas ar fi introducerea TVA-ului sau accizelor. Deci e vorba doar de taxa vamală. E speculativ lucrul ăsta și foarte multă lume nu a înțeles până la capăt această speculare. Mai explicați speculare. Odată să fie pe înțelesul tuturor. Deci taxa vamală care a înlocuit de fapt taxa de proceduri vamale care exista oricum. Deci începând cu august anul trecut s-a introdus o taxă de procedură vamală. Anul ăsta, de la 1 ianuarie, a intrat în vigoare un nou cod vamal și acest cod vamal se referă la întreg teritoriul Republicii Moldova, la toți agenții Republicii Moldova. Și dumneavoastră ați făcut un calcul și a spus că această sumă nici pe departe nu e cea pe care o vă da, o și, spun și cei de altminte, da, estimările lor întreceau cu mult, să spun, așteptările noastre. Iată că primele două luni, luna martie încă nu s-a încheiat, nu avem datele, dar primele două luni ale anului demonstrează că calculele pe care le aveam noi, deci cam $1 million lunar undeva, se adeveresc, pentru că acolo se vehiculau sume cu mult, cu mult mai mare, se ajungea la 60 de milioane, deci erau efectiv speculații, 60 de milioane anual. Deci cam de 5 ori erau exagerate aceste sume. Cifrele. Am spus cu mai multe ocazii că agenții economici din regiunea transnistreană sunt tratați ca și agenții economici ai Republicii Moldova, că ei beneficiază de toate privilegiile pe care le oferă acordurile de liber schimb pe care le are Republica Moldova, inclusiv cu Uniunea Europeană, inclusiv cu țări precum cele din Comunitatea Statelor Independente, dar anume CSI și UE sunt destinațiile de bază
pentru antreprenorii din regiunea transnistreană și la export și la import. Da, și aici mai e nevoie de o clarificare, domnule Serebrean. Se amintește că cei din stânga Nistrului, o bună parte din mărfurile pe care le produc acolo, ajung pe piața Uniunii Europene, pe piețe occidentale. Da. Astăzi am discutat cu niște cunoscători ai dosarului transnistrian și îmi spun că totuși jumătate ajung pe intern, aici în Republica Moldova, pe piața locală, și altă jumătate ajunge pe piața Uniunii Europene. Din cele 70%. Bine, ceea ce ajunge aici nu pot să vă spun, pentru că nu se referă la serviciul vamal, adică nu este export propriu-zis, este comerț intern, calificat de noi ca și comerț intern în Republica Moldova. Cei de la Tiraspol îl califică ca și export. Da, și chiar am văzut cifrele de acolo. Se văd, nu știu câtă credibilitate au aceste cifre. Dar referitor la exportul propriu-zis, adică ceea ce părăsește teritoriul Republicii Moldova, este cert că cam 60% merge spre Uniunea Europeană. Și credeți că ei nu sunt conștienți? Folosirea de Republicii date? Moldova, deci aceste date distorsionează foarte mult, percepția generală. Pentru că dacă operăm așa cum fac ei cu Republica Moldova ca și export, atunci se schimbă totul, pentru că ajungem la energie electrică care se vede. Aici am vrut și eu să ajungem și să vă întreb. Dar asta nu este consumată de Marul Drept, e inclusă în acest export? Ei o includ. Noi nu includem pentru că este pe interior. Noi nu calificăm asta ca și operațiune de export-import. Și ziceam că ei și-au exprimat nemulțumiri despre introducerea acestei taxe vamale și ziceau că vor să procedeze exact așa cu cei care au pământuri în stânga Nistrului. Am reușit să discut și eu cu unii fermieri din cealaltă parte a Nistrului și ei ziceau că ar putea să le îngreleze activitatea. S-a ajuns la aceasta? S-a ajuns la o înțelegere cu Tiraspolul. Deci au fost anulate mai multe piedici pe care ei le-au impus în luna ianuarie, inițial. Înregistrarea obligatorie a acestor agenți economici în regiunea transnistreană. Deschiderea unor conturi în așa zisele bănci transnistrene. Mai erau acolo niște prevederi care au fost înlăturate, dar rămâne prevederea în oglindă, cum spun ei, legată de taxe, de taxele așa zise vamale. Sigur că situația este diferită de cea care a fost în 2006 sau, mă rog, în alți ani. E diferită, dar unii dintre acei fermieri spun că ar putea să renunțe pentru că e o povară financiară. Unii pot să renunțe, alții cred că nu vor renunța și majoritatea, totuși, dintre cei cu care am vorbit și am avut multiple întâlniri, sunt deciși să prelucreze terenurile. Am avut și ieri discuții cu cei de la Tiraspol. Noi sperăm că nu vor exista probleme. Cel puțin nu vor exista probleme până în toamnă, pentru că cea mai mare problemă va fi la atunci când roada va fi cultivată și va trebui să fie adusă. În fiecare an problema apare. Deci atunci va apărea problema acestor taxe. Da, care sunt diferențiate pentru produse cerealiere, pentru produse oleaginoase. Noi am făcut un calcul împreună cu Consiliul Raional Dubăsari, cu Ministerul Agriculturii, Crește Fermierii, care ne-au spus ce au de gând să cultive. Este, orice estimare trebuie făcută, în baza a ceea ce au de gând să cultive. Deci ar fi nevoie cam de 2 milioane de lei compensații, ceea ce nu este o sumă foarte mare și... Și nu sigur e o că guvernul va face tot posibilul ca acești oameni să fie susținuți, așa cum am spus și anterior. Probabil că vor fi trei tranșe. Vom discuta despre aspectele tehnice. Oricum, banii vor fi transferați de noi, deci prin biroul de reintegrare, dar cel care îi va gestiona va fi Consiliul Raional Dubăsari.
Iată, dumneavoastră ziceți că trebuie rezolvate problemele economice și sociale ca să se ajungă și la cea politică, dar se pare uneori că și aceste probleme sociale, economice dau mari bătăi de cap autorităților. Foarte mari. Acestea sunt problemele cele mai, cum să spun, stringente. Eu înțeleg foarte bine și poziția unor oameni de afaceri de dincolo cu care mă văd, îi ascult. Chiar ieri am vorbit cu directorul unei foarte mari întreprinderi din partea stânga a Nistrului, unei întreprinderi cele mai mari de acolo. Acolo se zice că Gușan stăpânește nu cea mai mare parte a întreprindere din business-ului. Nu e vorba de o întreprindere legată de șerif, e vorba de o întreprindere din sectorul de construcție a aparatelor, mașinilor. Da, noi ne stăruim, încercăm împreună cu Camera de Comerț și Industrie, împreună cu celelalte autorități ale statului să venim în întâmpinarea antreprenorilor. Interesul nostru este ca ei să funcționeze, să se conformeze legislației Republicii Moldova, dar să funcționeze, adică în niciun caz nu dorim să creăm un vid economic, să punem capăt activității economice, pentru că asta ar crea probleme pe care tot noi va trebui să le soluționăm, adică să găsim o soluție pentru aceste probleme care se pot isca. Antreprenorii mari sau mici pe care i-am văzut în ultima vreme, fie din domeniul textilelor, fie din alte domenii, sunt interesați să lucreze, să fie liniște și în partea dreaptă și în partea stângă. Se percep ca și antreprenori moldoveni, asta spun. Nu cred că o fac doar din complezență sau din, mă rog, corespondența pe care o avem de regulă este în limba română, adică... Bine, revin la ceea ce vă întrebam ceva mai devreme, că domnul Gușan e cel care acolo are cea mai mare parte a afacerilor și toată lumea se socoate cu el. Așa este? Nu pot să știu, eu n-am avut nicio întrevedere cu domnul Gușan ca să vă pot să spun ce cântărește. Cu alți agenți politic. Economici vă întâlniți? Cu agenți economici, da, și în Camera de Comerț și Industrie și în alte formate. De regulă sunt, e vorba de antreprenori mici sau mijlocii sau chiar dacă e vorba de, mă rog, întreprinderi mai mari. Noi discutăm cu întreprinderile, e problema licențelor, e problema conturilor, sunt diferite probleme, dar... Problema licențelor, înțeleg, problema administrației, eu vorbesc cu administrația întreprinderilor, nu cu, să spun, acționarii întreprinderilor. Asta sunt lucruri totuși deci diferite. Deci nu cu patronii, sau cum să le zic, cu oligari, așa se mai scrie uneori în presă. Dar nu ați răspuns și la întrebarea referitor la... așa zisele presiuni pe care înțeleg cei din stânga Nistrului că se pun asupra lor și se jăluie Moscovei. Bun, presiunile. Ceea ce face Chișinăul este, în fond, o încercare soft. Pentru că noi, cum să zic, nu mergem cu tancurile peste stânga Nistrului, ci încercăm prin metode legale să aducem această regiune într-un câmp constituțional, acolo unde se poate. Unde se poate să discutăm și ajungem la o înțelegere foarte bine, unde nu se poate, e adevărat, se acționează poate unilateral. Așa a fost pe cazul dosarului medicamentelor, pe cazul echipamentelor medicale, pe cazul produselor fitosanitare, pe multe alte situații de genul ăsta. Dar vedeți că până la urmă... Și ei vorbesc despre o criză umanitară. Nu este o criză umanitară. Este sigur că se schimbă anumite lucruri. Admit că anumite produse farmaceutice cu care cei din stânga Nistrului erau obișnuiți nu mai există, pentru că se importau de regulă de pe piața bielorusă sau rusă sau din alte părți. Noi mergem pe ideea că lucrăm în special cu companii din vest, cel mai mult, mă rog, mergând după nomenclatorul pe care îl avem noi în Republica Moldova. Ceea ce spunea domnul Dragoș Guțu, directorul Agenției Medicamentului, chiar ieri, în cadrul unei întâlniri cu reprezentantul Organizației Mondiale a Sănătății aici la Chișinău, este că cei din stânga Nistrului, operatorii din domeniul farmaceutic, au primit cam 3.000 de licențe, dacă nu greșesc eu, anul trecut. 3.000 de licențe pe produse, adică tipuri de produse farmaceutice. Care au dreptul a fi comercializate? Da.
care au dreptul să fie. Deci, ceea ce nu este în nomenclator, ei solicită și Agenția Medicamentului examinează. E o procedură. Se pare că ei nici nu folosesc toate aceste permisiuni. Deci, agenția a creat un cadru foarte relaxat și primitor pentru ei. Dacă, într-adevăr, anumite produse sunt considerate foarte importante, nu contează regiunea. Importantă este componența chimică, să nu intre în contradicție cu nomenclatoarele OMS, cu nomenclatoarele europene, și ele sunt acceptate. Deci problema în general, după cum vedeți, a început să dispară din vizor, chiar dacă, sigur că interlocutorii noștri de la Tiraspol o mai ridică. Deci despre criză umanitară e exclus să se vorbească. Asta am înțeles. Doamna Ursu, noi nu putem exclude în general o criză economică, existența unei crize economice sau sociale sau de care vreți, și în partea dreaptă și în partea stângă și în Europa în general există o criză, și în Ucraina este o criză și mai mare, nu? Dar această criză este generată de agresiunea rusă contra Ucrainei, care a schimbat și geografia comerțului, și realitățile din jur și, mă rog, a întrerupt anumite contacte, a creat anumite probleme pentru toată lumea. Economii mari, a treia economie a lumii, Germania este poate că cea mai afectată, sunt Polonia, alte țări foarte mari de asemenea. Deci admit că sunt probleme, sunt și la noi foarte multe probleme. Oare noi n-am fost afectați anul trecut de prețul la gaz, de prețul la energie electrică, de am fost foarte crunt loviți, care a dus și la o creștere a prețurilor și la o inflație fără precedent. Da, toată lumea, admitem că este așa, dar nu Chișinăul este responsabil. Deci asta este ceea ce trebuie să înțeleagă și cetățeanul din partea stângă a Nistrului. Da, există probleme, cum există și în partea dreaptă, dar aceste probleme nu sunt generate de Chișinău. Domnule Serebrean, mai sunt 9 luni și dacă e să credem informațiilor că ar putea să fie, să nu mai existe posibilitate de a fi tranzitat gazul rusesc prin Ucraina, care ajunge și în regiunea transnistreană, acolo unde e folosit la un preț simbolic, dar se produce și energia electrică care ajunge pe malul drept al Nistrului. Ziceam că la 31 decembrie, eventual când se încheie acordul existent între Ucraina și Federația Rusă, dacă nu se mai prelungește, atunci vor apărea o sumedenie de probleme și unii experți spun că ar trebui autoritățile să le anticipeze, să nu se ajungă atunci la o criză majoră. Autoritățile le anticipează. Colegii de la Ministerul Energiei, dar și de la alte agenții, analizează diferite scenarii, și scenarii mai bune și scenarii mai proaste, pentru că pot fi și scenarii mai proaste decât cele care se cred a fi proaste. Deci mai proaste că nu se va mai produce curent electric. Da, sunt și diferite ar putea scenarii. Da, atunci se cumpără din altă, se va cumpăra din altă parte. Nu vreau să intru pe terenul, să spun, altor instituții ca să dau explicații în numele lor. Dar în orice caz, ceea ce m-ați întrebat este că aceste situații, scenarii sunt analizate. Sunt analizate și cu parteneri externi, de asemenea. Se discută cumva, poate încă nu la un nivel foarte, foarte concret și cu, Tiraspolul, lucrul ăsta, ca să înțelegem și care este poziția lor sau așteptările lor. Pare că este mult timp, 9 luni, de fapt timp este în realitate destul de puțin, cred că până în vară trebuie să avem o determinare, dar chiar dacă decidem, să spunem, până în vară, sau avem o mai multă claritate, pentru că să decidem este foarte greu ceva de decis, situația se poate schimba foarte repede, nici nu în zile, în ore, se întâmplă ceva pe conductă, am mai asistat la situații din astea, deci pot fi diverse scenarii care pot fi. Dar cu excepția gazului gratuit care se livrează regiunii transnistrene, gratuit, deocamdată nimeni nu-l achită, sau ziceam că la un preț simbolic este achitat consumul de gaze pe malul stâng al Nistrului, cu excepția gazului, mai ajung bani din Federația Rusă în această regiune și cum ar ajunge? Nu, pentru nu că ajunge. Ei aveau un plus la pensie pe care din câte, îl ofeream. Cunoaștem, nu ajung. Federația Rusă are în momentul de față și alte priorități, cred, decât... Nu știu dacă ați observat în discursul președintelui Putin, regiunea transnistreană nici nu n-a figurat.
Iar credeți că întâmplător sau nu? Pentru că după asta oricum s-a întâlnit cu Bașcana Găgăuzi. Păi nu s-a întâlnit cu domnul Krasnoselski, s-a întâlnit cu Bașcana Găgăuzi. Nu știu dacă v-ați pus întrebarea de ce. Și dumneavoastră ați avea un răspuns de ce? Nu știu, poate și am. Dar în orice caz, regiunea transnistreană nu pare să fie, să spun așa, pe agenda priorităților Federației Ruse, cel puțin pentru moment. Dar admiteți că Găgăuzi acum i-a luat locul regiunii transnistrene? Nu sunt analist politic, adică nu m-ați invitat pe post de analist politic să admit sau ca să nu admit. Ca vicepremier, totuși, da, în cabinetul de miniștri. Răspund de alt dosar. Îmi vine greu să fac analize pe Găgăuzia în momentul de față, ce rol i s-ar putea atribui și oricum ar fi speculativ ceea ce aș spune. Pentru mine este foarte important ca în cazul regiunii transnistrene să o ținem cât mai departe de eventuale scenarii de destabilizare a situației. O să ajungem și la eventuale posibile scenarii de destabilizare. Dar astăzi Republica Moldova și Ucraina pe segmentul transnistrean controlează situația 100%? 100% este greu de spus că o controlăm, pentru că nu controlăm efectiv teritoriul. Este și o prezență militară străină, sunt muniții, deci ar fi prea curajos să spunem că controlăm. Sigur că se controlează incomparabil mai bine decât anterior și fluxurile economice și fluxurile demografice și ce se circulă în regiune. Dar cum ce ajunge acolo din mărfuri, toate absolut. Sunt... Absolut. În primul rând că trec toate sunt în vizorul prin instituțiilor statului. Da, absolut. Ce mai trebuie să facă Republica Moldova și Ucraina ca acest segment transnistrean la hotarul moldo-ucrainean să fie sub total control? Sigur că acesta e un proces gradual. Așa cum spuneam, un lucru foarte important este integrarea socială și economică care se produce, dar pentru soluționarea definitivă a acestui dosar, elementul cheie va fi retragerea trupelor și munițiilor. Dar lucrul ăsta, cel puțin, am putea să spunem cum ar putea să aibă loc din moment ce Rusia nu e preocupată atât de mult de ceea ce se întâmplă în Republica Moldova și ați spus că nu mai are interes atât de mare depinde, pentru regiunea Totul depinde de felul în care evoluează situația în Ucraina. De asta cred că și toate discuțiile, agitația în legătură cu formatul de negocieri sunt cumva, nu că premature, dar da, lipsite în condițiile actuale, acum. Da, lipsite de sens, cel puțin parțial, pentru că dacă lucrurile merg bine în Ucraina, pentru Ucraina, merg bine și pentru noi și atunci va fi foarte clar. Încotro ne îndreptăm și în dosarul transnistrean și dacă lucrurile vor merge mai nevoios, atunci putem să avem orice format de negocieri și da, asta nu ne va ajuta prea mult. Am spus și cu alte ocazii, două lucruri sunt de mare importanță pentru noi în avansarea pe direcția soluționării dosarului transnistrean. Integrarea europeană, adică succesul Republicii Moldova pe interior. Dacă Republica Moldova reușește să rămână un stat stabil, să avansăm pe calea reformelor, justiției economice, să avem mai multă încredere, credibilitate în fața cetățenilor și de pe malul drept și de pe malul stâng. Asta va duce la o motivare pozitivă a populației, ceea ce ne-a lipsit foarte multă vreme. Noi trebuie să recunoaștem că până nu de mult, un factor care frâna procesul de reintegrare era și opinia publică din regiunea transnistreană. Așa e. Deci, noi ne-am ferit să recunoaștem acest lucru, dar, de fapt, exista o anumită reticență, care se schimbă. Se schimbă din diferite motive. În primul rând, pentru că pe malul drept se observă o schimbare în bine, lentă, dar se observă o schimbare în bine, salariile sunt mai mari, observăm câtă lume din partea stânga a Nistrului lucrează în partea dreapta a Nistrului, medici, taximetriști, asistenți medicali și așa mai departe. Vin aici să-și facă cumpărături, vin aici la studii, deci asta este un element important, că treptat, treptat,
populația din partea stânga a Nistrului vede în partea dreaptă mai multă stabilitate și se orientează spre noi mai mult. Tineri care vin mai mult la studii la Chișinău decât mergeau înainte la Omsk sau unde mergeau. Asta este tot un factor important. Și mai mari și la instituții de învățământ din spațiu comunitar. Absolut, absolut. Interesul pentru, un indicator foarte relevant este interesul pentru studierea limbii române. Nu de către copii, de către tineri, de către oameni maturi. De către, eu am văzut în mediul de afaceri, fac cursuri de limbă română. Deci asta este iarăși un factor care psihologic denotă că acești oameni se pregătesc pentru un alt viitor. Deci înțeleg că vine un alt viitor. Discutasem recent cu doamna Maria Roibu, de la directoarea de la liceul din Tighina, și ea confirma spusele dumneavoastră și spunea că vine foarte multă lume și se înscrie în grupurile cu pedare în limba română care solicită și copii care vină vor la școli, să învețe la aceste școli din stânga Nistrului, școli cu pedare în limba română. Stânga Nistrului sau dreapta Nistrului, pentru că Tighina e în dreapta Nistrului totuși. Dar vorbim despre toate de care se află în regiunea transnistreană. Haideți să vorbim despre scenariile de destabilizare și cui i-ar fi convenabil să fie aplicate anumite scenarii de destabilizare din moment ce a fost salutată această perioadă de calm, liniște în regiune. Haideți să ne referim la acest ultim exemplu cu aeronava care... Așa și nu, elicopterul, dar nu a mai înțeles totuși cine și ce scop a urmărit, ce a pus la cale, ce a vrut să câștige, cine este în general câștigător din asemenea situații urâte. Cert este că în spatele acestui incident, să-l numim așa, nu este nici Republica Moldova, nici măcar nu s-a vorbit despre faptul că Republica Moldova ar fi și nici Ucraina. N-ar avea niciun interes. Pe urmă, cred că Ucraina are nevoie de drone în altă parte, nu de ataca un elicopter care este nefuncțional. Deci, foarte clar, și Kievul și Chișinăul au respins orice acuzații. Dar elicopterul era militar. Asta ce înseamnă? Că ar putea să fie din dotarea armatei... Bun, era un elicopter care se pare că nu funcționa de foarte multă vreme. Dar el e proprietatea cuiva? Da, e proprietatea cuiva. N-am acum date să vă spun a cui exact în ce registru de proprietate se afla. Nici nu știu dacă este esențial acest lucru. Esențial este că s-a produs acest incident care s-a suprapus pe alegerile din Federația Rusă. Chiar în aceeași zi? Păi da, asta zic, s-a suprapus pe ele, pe 17 martie, că a mai fost un incident și la ambasada Federației Ruse de aici, că probabil că exista un interes pentru a atrage atenția. Oarecum, cred că și acest lucru era a transmite un mesaj că e o regiune asediată, că e nevoie ca lumea să participe mai mult la aceste alegeri. Se prea poate că s-a observat o anumită lentoare în participarea la procesul electoral. Au fost deschise secții multe, chiar au fost dacă deschise, dar aceste secții... autoritățile Republicii Moldova nu au consfințit acest lucru și dar ei au făcut unilateral. Dincolo de asta, numărul de alegători a fost destul de redus. Nu intru acum în detalii, au fost atâția sau nu au fost atâția, asta să urmărească altcineva sau să... Dar în orice caz, numărul a fost destul de modest. Nu știu dacă e pertinent întrebarea, dar cineva mă întreba dacă buletinele de vot vor ajunge la Moscova și cum vor ajunge fără permisiunea Chișinăului, că ele trebuie să meargă pe unde? Prin aeroport? Nu știu care poate fi calea. Cred că cel mai curând ele au ajuns acolo tipărite, asta am spus și atunci când am fost întrebat de jurnaliști. Că au fost tipărite în stânga Nistrului. Cel mai probabil. Asta ați spus. Dar mai departe, cum au ajuns la Comisia Electorală Centrală de la Moscova? Nu pot să spun cum puteau ele să ajungă. Puteau fi doar numărate, nu știu, legislația electorală a Federației Ruse ce prevede. Puteau fi numărate și transmis numărul.
Cum se operează, vine foarte greu să spun, pentru că asta trebuie să știu tehnic cum funcționează. Pentru că la noi, bună oară, tipărirea în altă parte a buletinilor de vot n-ar fi admisă. Fiecare țară are, mă rog, proceduri electorale foarte diferite. Unele țări acceptă votul prin corespondență, alte țări acceptă numărul de voturi prin corespondență, adică numărat la secția de vot, comisia consimte că acesta este numărul de alegători și ar putea să fi fost aplicat aici. Dar asta poate să vă spună cineva care cunoaște exact legislația electorală. Dar acest interes căzut, pentru că într-adevăr au participat mai mulți alegători decât s-ar fi așteptat, inclusiv autoritățile de la Tiraspol sau cele de la Moscova, îi spune Federația Rusă ce mesaj îi transmite? Frica de război, întâi de toate. Oamenii cred că se disociază de război. Asta este interpretarea cea mai la îndemână. Și nu exclud că acest incident a avut, așa cum am spus, anume această menire să demonstreze că voi vă temeți de război, dar de fapt războiul e aici. Da? Deci n-aveți cum, trebuie să vă mobilizați. Deci se lucrează psihologic la ideea cetății asediate. Deși ar fi greu de spus că în regiunea transnistreană, în pofida, să spun, acestei propagande care vorbește despre criză umanitară sau chiar despre catastrofă umanitară și încearcă să inoculeze ideea unei cetăți asediate și multiplelor atacuri teroriste care au fost, așa zise atacuri teroriste, lumea nu are acest sentiment că se întâmplă ceva, că sunt sub o anumită presiune cu adevărat. Apropo, despre cifre încă un pic vreau să vorbim. L-am auzit pe șeful diplomației Rusie, domnul Lavrov, care era preocupat de soarta unui aproape jumătate de milion de cetățeni care s-ar afla în stânga Nistrului. La alegeri au participat doar câteva zeci de mii. Cifra cu care se vehiculează uneori 500 de mii de locuitori în stânga Nistrului sau în teritoriul necontrolat, sigur că nu este actualizată nici pe departe. Chiar și la așa zisul recensământ din 2014, dacă nu greșesc, erau deja 400 de mii, în jur de 400 și ceva de mii. Au trecut 10 ani, au trecut multă lume pleacă 10 și ani, de acolo. Dar nici chiar atunci nu știu dacă cifra era corectă. Dar cam cât ar fi? Estimativ, cred că sunt între 300 și 350 de mii. Deci s-a pierdut cam jumătate din populația regiunii. Un pic mai mult procentual sau ca și proporțional, dacă luăm, cu partea dreaptă sau teritoriul controlat de Și aici e o mare problemă, pentru că atunci când vin alegerile, toți cetățenii sunt incluși pe listele de vot. Și se face procentul total al celor prezenți la vot din cei care există pe listele. Cei care există pe listele electorale. E o problemă. Bun. E vorba de cetățeni întâi de toate, da. Cei care au cetățeni. Eu zic de acum pentru Republica Moldova, pentru că majoritatea dintre ei sunt cetățeni cu acte în regulă. Sunt, dar vreau să vă zic că majoritatea cetățenilor trebuie luat în calcul faptul că nu se află pe teritoriul Republicii Moldova. Deci inclusiv nu în regiunea transnistreană. Ei fac parte sunt din numărul celor care se află la muncă peste Atunci pătare. Când vorbim despre atâta persoane care au cetățenie Republicii Moldova, este vorba de persoane care, mulți dintre ei sunt în Germania, unde am văzut foarte multe persoane născute în regiunea transnistreană. Țările Europei de Nord și așa mai departe. Și în Grecia și mai ales în Portugalia. Da, persoanele care sunt mai tinere de 45 de ani sunt în mare parte plecate și procesul de îmbătrânire generală a populației pe malul stâng este mai accentuat chiar decât pe malul. Bine, acum am văzut în Parlament a fost votat că se va trece de la buletinul de identitate la cărțile de identitate. Vor trebui și cei de pe malul stâng al Nistrului să-și perfecteze actele. Toți cei care sunt cetățenii Republicii Moldova, deci orice cetățean. Noi nu tratăm cetățenii în dependență de locul unde sunt. Cetățenia are, cum să spun, o valoare universală pentru noi, că este în Grecia, că este în regiunea transnistreană. Dar cetățenii aceștia care au mai multe pașapoarte, nu renunță la așa zisa cetățenie RMN? Deci atunci când un cetățean are mai multe pașapoarte, adică are multiplă cetățenie și se află pe teritoriul Republicii Moldova și are pașaportul Republicii Moldova, conform dreptului internațional primează pașaportul țării pe teritoriul căreia se află. Deci noi îi considerăm întâi de toate cetățeni ai Republicii Moldova. Dar vă întrebam și despre cei care dețin așa zisul act
cetățean al RMN? Nu este un act recunoscut. Adică noi nu operăm cu ele. Administrația locală, din zona de securitate și problemele pe care le au, dar am înțeles că sunt încă foarte multe probleme. Ne referim la Corjova, în primul rând, o localitate unde foarte este așa bătaia. Multe probleme sunt nu doar la Corjova și nu doar cele legate de fermieri pe cele două platouri, și aici, pe chiar și pe Nelly, Malul noi... Drept, sunt absolut. La Hagimus, da. Apar de asemenea probleme legate de terenuri. Aici, firește că intervine și Comisia Unificată de Control și mă bucur foarte mult că în sfârșit avem din nou copreședinte din partea Republicii Moldova în Comisia Unificată de Control și că toate locurile au fost, mă rog, care veneau colegilor de la apărare, de la SIS, de la interne, au fost acoperite. Da, și din punct de vedere al securității, dar și din punct de vedere social și economic, aceste două instituții pe care le, structuri pe care le coordonez, Comisia Unificată de Control pe dimensiune militară și Biroul de Reintegrare pe dimensiune civilă, încearcă să facă tot posibilul ca lucrurile să rămână în albia normalității, să spun așa. Legea cu privire la separatism și ea este un subiect de... Gâlceavă. De gâlceavă, de ce? Pentru că i-am auzit pe cei de la Tiraspol că fie că se plâng la Moscova, mai nou îi întreabă și pe cei de la Bruxelles cum își imaginează ei că Republica Moldova va putea să ajungă țară membra a UE dacă are o asemenea prevedere legală. Am spus și cu alte ocazii, cred. Astfel de legi există în mai multe țări. Sigur că poate varia, pot varia sancțiunile, poate varia, pot fi diferențe de text, dar chiar și în țări EFTA, cum e Norvegia sau Letonia, care este o țară membră a Uniunii Europene, astfel de prevederi există. Deci nu este o inovație de-a noastră, n-am copiat legi din state totalitare. Integritatea teritorială a Republicii Moldova e un lucru consfințit de Constituție și apărarea ei e iarăși o prioritate pentru noi și cei care se opun integrității teritoriale merită sancționați. Deci amintim că majoritatea parlamentară a votat iarna trecută, da, modificări la codul penal al Republicii Moldova, incluzând articolul separatism. Bine, e impropriu numită legea separatismului, nu există o astfel de lege în Republica Moldova, este, cum ați spus, o prevedere, o amendare a codului penal. Da, a trecut ceva timp și nimeni nu e tras la răspundere că ar încălca prevederile legale nu la pot acest să știu, capitol. A fost sau nu a fost tras, sunt organele de anchetă, de urmărire penală care... Drepturile omului, iarăși, e un subiect pe care îl mențineți în actualitate, dar cu prea puține șanse ca, într-adevăr, cetățenii care au de pătimit și e nevoie să fie protejați, obțin această protecție. Sigur că mecanismele sunt destul de limitate, dar cele pe care le avem le aplicăm. În cooperare, bineînțeles, cu OSCE-ul întâi de toate și cu Consiliul Europei, încercăm pe cât putem să obținem o îmbunătățire a condiției oamenilor care sunt deținuți ilegal. Cu rudele lor, chiar săptămâna viitoare, cu două familii am programate întrevederi. Evit în ultimul timp să folosesc prea multe nume pentru că am înțeles că ori de câte ori scoatem în evidență numele au mai mult de păgubit acești oameni, deci este foarte bine să operăm și noi și alții cu anumită discreție atunci când e vorba de oamenii dați. Noi am contat foarte mult că 1-2 deținuți vor fi eliberați până la vizita președintelui în exercițiu al OSCE-ului. Mai sperăm, dar când semnele... e preconizată să aibă loc peste această vizită? Da, pe 11-12 aprilie. E curând. Timp puțin. Da, e foarte puțin timp. Optimismul pe care îl aveam acum două săptămâni s-a mai redus. De ce? Pentru că nu primim niște semnale deocamdată foarte încurajatoare că așa ceva se va întâmpla. Dar aceste semnale pe care le primiți sau nu le primiți, ele sunt condiționate în anumite situații?
ele sunt condiționate în cazul dat de o solicitare de amnistiere, pe care dacă deținuții nu vor să le facă, pentru că orice astfel de solicitare presupune că îți recunoști o anumită vină și ei pe bună dreptate nu și-o recunosc, da? Amnistierea nu este ceea ce înseamnă o eliberare necondiționată pe care o cerem noi, deci să fie foarte, foarte clar. Dar sunt cazuri umanitare, sunt cazuri de persoane care sunt în condiții de sănătate precare sau de stabilitate psihică, morală, precară, fără îndoială. Problema drepturilor omului nu se rezumă, cum crede foarte multă lume, la deținuți, care sunt mulți, deși Tiraspolul ne convinge că nu mai sunt atât de mulți cum au fost, că în momentul de față ar fi doar 1500, că chipurile jumătate ar fi fost eliberați din detenție. Nu pot să confirm sau să infirm aceste cifre, pentru că, da, ele sunt cele pe care ni le oferă Tiraspolul, dar acces ca să verificăm veridicitatea lor nu prea avem. Dar drepturile omului înseamnă și dreptul la liberă circulație, sau în mare parte, și îl vedem în cazul fermierilor de pe cele două platouri că li este încălcat. Culmea este că tocmai Tiraspolul ne reproșează nouă încălcarea dreptului la liberă circulație prin faptul că li s-a oprit, așa zisilor oficiali, trecerea neanunțată prin aeroportul Chișinău sau prin punctele de trecere vamală ale Republicii Moldova, sau cazul, așa zisie judecătoare Mamei sau Navarici și alții, că Chișinăul încalcă convenții internaționale. Da, deci reproșul vine de la Tiraspol cât n-ar fi de straniu, deși pe libertatea circulației, noi am spus, libertatea circulației înseamnă ridicarea așa ziselor posturi, anularea așa ziselor posturi vamale și lăsăm un spațiu deschis. Domnul Serebran, dar măcar o dată, v-au răspuns ei ce au de gând să facă atunci când le spuneți că aceste posturi trebuie să fie lichidate? Știți care este problema cu aceste posturi? Mă întrebați de elicopter. Sentimentul nostru este că acest elicopter a explodat, ca și atacurile, așa zise, care alarmele care au fost în 2022, pentru menținerea codului orange-galben, cum este el roșu, care e permanent în Comisia Unificată de Control invocat ca pretext pentru menținerea acestor posturi de control. Da, acestor posturi de control. Și ele rămân? Ele încă deocamdată rezistă, deși noi, chiar și azi, bine, azi a fost o situație mai ieșită din comun și n-a avut loc până la capăt, adică ședința nu s-a încheiat a Comisiei Unificate de Control la Bender, dar, da, permanent, delegația Republicii Moldova încearcă să obțină o clarificare, o claritate pe aceste câte posturi rămân în momentul de față exact. Pentru că ne amintim pe timpul COVID-ului s-au mai redus un pic, da, dar redus, nu, ele s-au mărit, după asta s-au mărit după ce a insistat Chișinăul să fie scoase, s-au scos, dar nu toate. Nu, s-au redus foarte puțin, adică nu, practic rămânem într-o situație. Problema cea mai frecventă care am văzut iarăși că vi se adresează, deși multe dintre ele sunt frecvente, câți bani cheltuie regiunea transnistreană pentru a menține forțele, cum să le spun, de drept, forțele? Da. Este greu de făcut un calcul. Miliție, armată, pentru SIS, securitate, pentru, da. Produsul intern brut al regiunii este de undeva 1 miliard. Ați spus lucrul ăsta? Da, și cam de dolari. A patra parte din acest miliard? Undeva a patra parte din buget. Salarii. Undeva a patra parte din buget, direct sau indirect, este legată de, să spun, acest domeniu al securității, apărării, justiției, administrației, care din punctul nostru de vedere este iarăși un organ represiv. Deci atunci când vorbim despre toate aceste instituții opresive, vamă, frontieră și așa mai departe, sigur că este o estimare, da? Pentru că dacă ne uităm propriu-zis la care este bugetul militar al regiunii, vom vedea o cifră mult mai mică, sau bugetul pentru securitate, dar dacă punem toate aceste instrumente opresive
la un loc, atunci avem undeva. Și bugetul lor în mare parte este acoperit de bugetul este, banii da, pe care îi transferă 300, Chișinăul da. Pentru consumul de energie electrică? Nu, nu se formează doar din asta, este și combinatul metalurgic, de acolo sunt și întreprinderile. Nu, adică dar nu am există. Zis o bună parte din buget? O bună parte, da. O parte importantă din buget, contributorii esențiali ar fi Râbnița, Cuciurganul și mai sunt încă câteva. Ce așteptări, pe final, ce așteptări aveți iată, să se întâmple în următoarea lună, următorul an? Temerile noastre sunt legate, cum am spus recent și într-un comunicat, de situația de securitate din zonă și din zona de securitate în general. Pentru că acest elicopter, explozia care a avut loc, a fost un semnal de alarmă prost. Au venit mai multe date pe linia instituțiilor de forță că ar putea fi acțiuni recurente în acest sens și de asta este bine lumea să fie informată despre aceste posibilități și să fie foarte clar că, mă rog, suntem vigilenți, urmărim ce se întâmplă, știm ce se întâmplă și vom acționa în vederea prevenirii unor astfel de acțiuni. Dar riscuri, amenințări, planează? Riscurile nu le putem nega, ar fi imprudent să le, minimizăm. De asta am și făcut acel comunicat, pentru a transmite opiniei publice un semnal că suntem conștienți de faptul că există aceste riscuri. N-a fost un mesaj gratuit, pentru că nu l-am făcut în 2022 sau în 2023, dar că structurile de forță și din Republica Moldova, în cooperare cu partenerii noștri, vor face tot posibilul ca să reducă și intensitatea și efectele și poate că nici să nu aibă loc. Am ajuns la finalul acestei emisiuni. Vă mulțumim foarte mult pentru prezență. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Întrebări sunt foarte multe, dar mai cu seamă e nevoie să fie informată opinia publică, să cunoască din primă sursă totuși ce e bine, ce e adevăr, ce nu e adevăr, astfel încât să-și poată să tragă o concluzie adecvată. Mulțumim și celor care au urmărit emisiunea. Toate bune, pe curând!